Bună ziua, doamne și domnilor! Astăzi vă vom arăta un truc, nu o să le explicăm, deoarece este un truc foarte bun și merită văzut. Am aici o prezicere, am un număr scris la întâmplare, o să las aici. Și acum o să amestec pachetul foarte bine. Da? Am amestecat. Și acum o să fac un rând de cărți, la câte 6, pe 2 rânduri. Da? Și acum, o să te rog să alegi un rând din aceste 2 rânduri. Asta, da? Îl dăm la o parte. Și acum, alege o carte sau 2 care să le dăm afară. Astea 2, da? Le dăm afară. Și am mai rămas o carte. Acum o să vedem predicerea care am făcut-o eu la început. Vede, e un Q de rom, da? Cu o regină de carou. Ei, și dacă îmi face cartea, este regina de carou.